Poate și el să-mi pună o întrebare. Da. Întreabă-mă dacă îl știam pe Georgian Roș, care ți-a scris. Da, eu am mult mai multe dovezi dintre timp. N-are cum. Au ieșit Așa, mult mai gros, multe ai- persoane înainte. N-are cum. Zi, te-au mințit că vezi, Doamne, filmezi ceva, Nu, dar aici bă, ești... știai pe un băiat care mi-a scris, păi nu trebuia să știi că băiatul ăla auzit de la alt băiat și alt băiat și... Da, în fine. Omul meu este, cum să vă spun, este luat din 6, flagrant, luat, Mamă, deci deci e mi-au împachetat, făcut e și un Eu caz... jur că nu știam, pe mine m-au adus aici doar că să te întreb Adică chestia asta. nu te scapă nici Saul Goodman Bă, dar de stați cazul că ăsta. nu am dat eu leak. Haideți, domnul Emi, să mergem mai departe, pentru că eu nu voi merge mai departe activând clauze, pentru că sunt un băiat bun și nu Deplorabil, vreau să ne avem pot să bine spun. cu toată lumea. Bun, mergem mai departe. Ai simpatizat-o pe Iulia? În ce sens? Că există sens și de prieten, și de iubită, și de nevastă, și de dușman, și de... Ai simpatizat-o pe Iulia într-un mod sexual? Sexual? Adică gen... E în paranteză aici scrie sexual. Nu. Nu cred că e sincer. Nu crezi? Nu cred, că uite, ți-ai ținut cam 5 secunde respirație așa pe întrebarea asta. Abia 5 secunde. Deci respiră mai mult, Cedi. Las că vii și tu aici să vezi. Consider că ai reacționat greșit în cearta cu Iulia?